Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Poppy Playtime, ceva de pe Roblox. Și să începem jocul. Deci e Floppy's Playtime, ceva de genul se numește jocul. Cred că e foarte fun. Nu știu, nu m-am mai jucat decât o dată și n-am reușit să joc. Ok. Îmi amintesc că era o poveste pe aici. Floppy Playtime. Băi. What? Așa se face jocul. Find the flower. Ba nu, acum e o flower. Și la sfârșit parcă zice find the flower. Ok. Să mă bată șobolanul. Parcă mi-amintesc că trebuia... Da, am dreptate. Trebuia ceva cheie. Trebuie cheia de aici. Cred. Și de aici nu mai știu ce să fac. Cred că pe aici... Bă, ce naiba. Cred că pe aici... Sau... Pe aici. Pe horn. Nu mai știu. Bă, ce e? Băi! Da, încolo. Și cum merg prin vântul. Ce naiba? Aoleu! 1632. Ce? Aha, e un cod acolo. Deci. 1, 6. Ce naiba? Asta zic. Ce mă asta mâna lui Poppy? Bă, dar ce horror pare aici. Chiar e? Ce punem amprenta. Bum! Bate palma. Ce aici? Ce nu vă fac? Băi, dau aici. Ca în jocul original. Ce-i curentul? De acolo cheia. Ce faci? Da, tată, știi ce zic. Și ce? A, gata, mi-amintesc. Un pic. Aoleu. Lanterna costă bani. Și asta. Ok. Ce? What the fuck is that? M-am speriat.
Vorbesc serios, s-a blocat. Așa. Mamă, cum era ala să mă bată hamsterii. Cum adică? Nu. Păi nu ai capul meu verdele. Sau le verde? Și trebuie să pun mâna. Cred. Da, trebuie să pun mâna. Ce naiba? Așa. Să mă bată hamsterii, dacă mai știu eu ce trebuie să fac. A, da, acum merge. What the fuck, hamster. Aici parcă și în jocul original era șobolanul ăla. Mă las să merg și acum mă las să merg. Cred că e ca în jocul ăla. Aoleu! I-am deja. Ce mă, popii? Hagi-wagi ce era? Mai bine spus, super hagi-wagi. Lați și mai mult era aia, deci că e după Marte. Da, bă, așa. Dă-te încolo. Și mai trebuie ce cheie, mai trebuie de-aia. Asta. Ia, uite aici. Nu știam că poate să fie așa ușor. What? Nu vreau să mă trăiesc cu popii. Aici, fac. Și acolo? Este bun. Mare minune. S-a întâmplat mare minune. Bă. Și cum? Mamă. A, da, gata, mi-am amintesc, uite aici. Parcă mai era alb, verde, roșu, ceva. Nu mai știu. A, da, uite, galben, portocaliu ce face asta. Bă! Te-aș bate, sau? Ce facem așa aici? Mamă! Se aude prea tare, nu știu dacă se aude prea tare, s-ar putea. Bă, ce facem asta? Cum i-a aruncat să moară șobolani. Până acum numai padele le-am făcut. În plus că nu vreau să mor. Mi-amintesc că
M-am jucat pe o dată pe calculator și aveam cineva, un prieten, care m-a ajutat să trag trapele astea. Da, cred că da. Sau chiar așa era, mă rog, blândă. Incredibil așa ceva. Acum trebuie să trag iar asta. De acolo o să vin aici, că... Cum naiba. Nu se poate. Invers? Cred că da. Și acum aici. Deci că ești în mină în Minecraft. Așa e sunetul la horror. Nu știu de ce, dar asta mă duce pe mine gândul. Nu! Bă! Vorbeai serios? Ce să dau reset caracter. What? Trebuie să intru din nou. Bă. Deci cum naiba s-a putut întâmpla așa ceva? Bă. Că acum face și din astea. Floppy's playtime. Let's play. Bro, de-abia acum trebuie să ia totul de la capăt. Pentru că ăsta, nu știu ce naiba. Iar pe single player dau. Ce fac mă ăștia, să omoară? Hai băi, într-o dată. Springtrap are 0 victorii. Hai că începe. Chapter 1. Revin când pasă termine povestea. Nu știu cum s-a putut întâmpla așa ceva. Ok, ce ciudat. 947. Gen, aia e cea mai ciudată chestie care am putut să văd vreodată. What? Cum era codul? Că am uitat. Secundă, o trecut și eu am uitat codul. 947. 947. 4, 6, 7. Aha. Am să revin când am să pun acolo. Când am să ajung până unde am rămas când am murit. Am pus aici astea și acum ne vom duce să dăm de acele manete. Pentru că, na, mâinile astea sunt nebune. Vai de capul meu. Ok, aici dăm de asta. Facem aici.
Trebuie să punem aici ceva. Puțin. Ok. Doar trebuie să așteptăm. Trebuie să aștept mult, așa că revin când să fac ăștia. S-a făcut acest friend, nu știu. Așa că... Și acum vine Hug. Ia mă, vine că... Nu vreau. Nu! În spate nu. Mamă! Am vrut să mă duc acolo, dar cred că e de asta. Cine mă crede că sunteți doi Hug? Dacă nu mă credeți, nu știu ce să zic. Ăla? Și cum ăla în spate și vin după mine. Încearcă să vină după mine. Ia mă. Wow. Nu știu drumul. Ajutor. Stânga, stânga, albastru, verde, nu știu. Ajutor. Vai. Ajutor. Albastru, verde, uite, aici. Hai! Ia mă, vincă. Mamă. Zbam, zbam. Bă, stai mă. Ce faci, bă, acolo? Rupi casa de ăsta. Uite floarea. Uite floarea, unde e floarea? Oh my god. Ok, cam atât a fost cu acest episod. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!